Nu e echipa completă. Eu i-am promis Marlenei că îi mai aduc un ajutor permanent. Și dimineața i-am spus, astăzi îți aduc ajutor de bucătar. Neamărin promite foarte multe, adică îmi promite foarte multe, dar se pare că îți doar promisiuni din alea, așa, ca să-mi omoare creierii picătură cu picătură. Nu-i vedeam să cred. Așa că în timpul ședinței m-am dus și i-am adus ajutorul de bucătar. Pe cine credeți că am adus? Bună ziua! Bună ziua! O știți? O cunoașteți? Aoleu! Uite pe cine mi-a adus. O știam pe Angie de la Șef la Cuțite. Deci e clar, deci e clar. Cum făceamă? Nu mai știu cum făceamă! Sparkle așa și vorbăreață și funny. Are experiență. Zic că tot o să fie ok, o să avem și fan în bucătărie. Mă, oameni buni, eu viu de la festival de la Scărlătescu. Mă hrăjăni Scărlătescu de dimineață și până seara, 4 zile de festival. Și unde viu la Neamărin să mai hrăjornească încă o țărucă. Dar abia așteptam să vii. Unde? Și eu, atâta de dorm mi-a fost. Și mie mi-a fost dorm. Ți-am adus de ăștia preparat să faci mâncare, firea cu zilele astea să faci mâncare. Băi, șarpele, eu ți-l gătesc. Hai, ai fost în Asia, da? No, hai să mă primiți așa. Am crezut că mă primiți cu flori. Toți o cunosc pe Angie. Angie a fost la Cuțite și a fost la mine în emisiune. Tot felul de drăcie am făcut cu ea. A, păi așa. Nu trebuie să-ți dau un pic de adrenalină. E frumos, mi-e mulțumit. Ai dreapta mea aici. Eu, tura trecută, când am fost la Neamărin, m-am petrecut foarte tare. Mi-a fost foarte drag. Am lucrat mult, dar ne-am și petrecut foarte tare. Marlena și cu draca asta va face la bucătărie tot ce trebuie de făcut într-o bucătărie. Poți să fac eu actele, că mă știu de actele. Lasă că actele le fac eu. Eu mă gândeam că mă ține cum mă ținea data trecută pe post de vedetă, hai vedetele încoace, vedetele încolo. Nu mă bag în bucătărie. Și Marlena a rămas încântată că are și ea un ajutor. Dar numai că dracuia lei, Angie, o să-i dea teroare. Lasă că o văd după 3 zile de ruptă în bucătărie. Acum trupa e completă. Restaurantul a avut proprietari până când am venit eu aici. Mi l-a dat mie să văd dacă eu pot să duc o afacere până la capăt. Le-am povestit despre formatul emisiunii. Veți face diferite munci, mai puțin, bar și caserie. Avem aici doi colegi care eu i-am angajat de la început de când am venit. Ei doi și încă doi. Barman și la caserie. Toți banii care se strâng în șpagă sunt ai lor. Bun. Toți au fost de acord. Eu am un pariu cu băiatul meu. Băiatul meu știți cine e, Liviu Vârciu. Liviu Vârciu în prima săptămână a fost lângă mine ca să învețe și el cum să gestionează un restaurant. După o săptămână a zis că el nu mai vrea să lucreze cu mine și că vrea să-și deschide și el o afacere. L-a sunat pe Andrei, pe fratele lui, și împreună, de 3 săptămâni, ei se chinuie să-și deschide și ei ceva. Serios? Da, vorbesc serios. Păi adică cum? Bă, uite așa, am un pariu cu el. El și-a deschis aici lângă mine o terasă. Aici, aproape la concurență. Da. Și eu am aici lângă el un ponton care l-am pregătit cu sirea dinaintea voastră, adică am spălat mesele, scaunurile. Mai trebuie să vopsim un pic, să-l aranjăm, să-l decorăm? Liviu, ar trebui să fie genial să-l învingă pe Neamărin. Ce am înțeles eu este că avem 2 inamici pe ponton pe care trebuie să-i distrugem. În clipa când el face petrecere acolo, facem și noi. Da. Facem. Avem voie să promovăm pe internet petrecerea? Tot. În momentul în care Neamărin m-a însărcinat cu marketingul online, m-am simțit extrem de onorat.